Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor. Iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Astăzi vreau să împărtășesc cu tine o mărturie personală. Având în vedere lucrurile despre care vorbesc acum, este foarte ușor să crezi că sunt lucruri, să zic, lucruri banale, care nu sunt neapărat așa importante. Dar pentru mine, lucruri despre care vorbesc acum, despre importanță, mai întâi să găsești locul înainte ca cuvintele tale să fie cu impact, așa cum Domnul Iisus învață, când te rogi, intri în cameră. Deci mai întâi găsește locul și apoi te rogi. Vreau să împărtășesc, deci, o mărturie personală pentru a ajuta pe unii să vadă o greșeală care am făcut și care a trebuit să schimb atitudinea mea pentru a înainta și pentru a învăța. Dumnezeu a avut milă de mine când eram încă un adolescent. Și prin harul lui am început să merg la biserică, am început să citesc Biblia, să particip la conferințe, la seminar. Deci am adunat să citesc cărți. Când aveam bani de buzunar, mergeam la librărie creștină, cumpăram cărți. Deci am adunat, să zic, în primii ani, destul de multe informații și cunoștințe, ca să zic așa, creștină. Tatăl meu, în perioada respectivă, el nu mergea la biserică, nu era un om religios și apoi a venit război în Congo, atunci eu eram în România și el s-a aflat într-o perioadă foarte, foarte grea și în acea perioadă foarte grea și-a întors inima către Dumnezeu și s-a apropiat de Dumnezeu și Dumnezeu s-a apropiat de el. Și el, cum să zic, e o perioadă aproape de un an unde noi nu știm unde este, nimeni nu știe unde este, ca dintr-o dată, într-o zi primesc telefonul lui și îmi zice și am sărit multe lucruri, da? Aveam mai povestit mărturia asta, dar am sărit mai multe lucruri, că vreau să mă duc direct la un aspect. Și mă sună, zice, uite, Glenn, te-am sunat ca să știi că am ajuns în Franța, când ai vacanțe, aș vrea să vii să mă vezi, să ne vedem. Eram bucuros și așa mai departe, bineînțeles, având în vedere că în perioada când el era dispărut, am primisem telefoane care îmi ziceau că a fost omorât, că a murit, ceea ce era logic, da, într-o țară unde oamenii erau omorât, era logic, mai ales când stai un an fără să ai nicio veste de un om, te gândești că ce ai auzit este adevărat. Însă ceea ce m-a făcut să nu cred pe deplin ce am auzit era vocea Duhului, care mi-a zis, nu crede ce ai auzit, verifică. Pentru cei care voi nu vreți să auziți vocea Duhului, vreți doar să citiți Scriptura. Foarte bine că citești Scriptura. Dar în ziua când am primit telefon care mi-a zis, Glenn, am o veste proastă, tatăl tău a fost omorât, și parcă mi-a căzut cerul pe cap, nu aveam forță să deschid Scriptura, îți garantez.
dar pentru că învățasem să aud vocea Duhului, am putut să audă care mi-a zis. Nu crede ce ai auzit, verifică. În fine. Și am verificat și era ciudat pentru că vorbeam cu toate rudele mele. Și ziceam, știi ceva de tata? Nu știm. Mă așteptam să mă zică același lucru care am auzit veștii care l-am primit la telefon. Ei ziceau că nu știm unde este. Și era ciudat. În fine. Dar se termină perioada asta când, aproape după un an, tatăl mi-a dat telefon, zice, sunt bine, sunt în Franța. Și atunci am știut că vocea Duhului care mi-a zis, nu crede ce a auzit. Era Dumnezeu care mi-a zis, nu crede. Și ce bine că m-am încrezut, deși era o bătălie în inimă. Că îți dai seama, era momentul unde ziceam, da, tu te încrezi Dumnezeu, nu. Poate chiar a murit și adică familia ta nu-ți spune pentru că ești singur în România, de asta ei tac, pentru că mai bine să nu-ți zică. Deci am avut și bătălii de genul ăsta, bineînțeles. Dar faptele mele spuneau altceva. Continuam să mă rog pentru el ca și cum e în viață. Am continuat să mă rog pentru el, fără să am vești de la el. Și chiar unii care sunt pe proteine, poate să-și amintească grupul de părtășii cu care Dumnezeu m-a binecuvântat atunci când eram student la Ploiești. Le spuneam și ei se rugau și m-au ajutat și ei în rugăciune. Mulțumesc mult, Dumnezeu să binecuvânteze. Deci, în fine, deci în acea perioadă, să zic, de un an, aproape, a întors inima lui către Dumnezeu. Ok. Eu aveam deja, cum să zic, 1, 2, 3, 4, poate aveam 4 ani, 5 ani, când eram întors la Dumnezeu. Și hai să zic, el a avut această experiență de un an. Este logic că eu știam Biblia mai bine decât el, în perioada aia. E logic. De exemplu, dacă tu te întorci la Dumnezeu, nu știu, un tânăr se întoarce la Dumnezeu, are 16 ani, ajunge, nu știu, la 21 de ani, toată perioada asta, părinții lui nu se întorc la Dumnezeu, nu citesc Scriptura. E normal că el știe mai mult despre Scriptura decât ei. Deci, nu e ca și cum că ei sunt deștepți. E pur și simplu, e logic, e normal. Tânărul a învățat când, să zic, părinții nu a fost ceva care au făcut. Deci, în perioada când el mă sună, zice, în vacanță vino, eu aveam mai multe cunoștințe despre Biblie, fusesem la conferințe, la seminar și așa mai departe. Bineînțeles, am avut câteva, cum să spun, nu, atunci chiar n-am discutat foarte mult despre Biblie cu el. Că era chiar la început. Ok. Au venit vacanțele și trebuie să mă duc, eram la Ploiești, trebuie să mă duc la ambasada Franței în București ca să cer viză pentru a merge în Franța. Însă deja auzisem că spre sfârșitul războiului, noul guvern care a venit la putere, într-un fel pentru a, cum să zic, a pune în dificultate cei care au fugit și mai ales adversarii lor, au anulat pașapoartele care erau atunci, adică au schimbat pașaportul. Deci statul din Congo avea un nou pașaport. Și au declarat că toți ceilalți pașaporți nu sunt bune, trebuie schimbate. Deci cetățenii să se apropie de ambasada țarei unde sunt, dar trebuie să schimbe că astea nu mai sunt bune. Deci, și eu știam asta. Adică auzisem zvonul ăsta, dar nu eram sigur, așa că mă duc cu pașaportul meu la ambasadă
Și când ajung, îmi depun dosarul, cel care acolo se uită, zice, tu din ce țară ești? Zic, din Congo. Și se uită, zice, dar pașaportul ăsta nu mai e bun. Voi aveți țara ta, a scos un alt pașaport. Te rog, contactează autoritățile tale, față un alt pașaport. Noi nu putem pune, nu poți să folosești asta, că e un pașaport care nu e valabil. Și atunci, așa m-am descurajat, am zis, cine știe când o să pot eu să fac pașaportul nou. Că nu degeaba au schimbat, au o strategie, nu se elibereze noile pașaporte chiar așa ușor. Au avut ei o strategie, în fine. Deci pentru mine era pierdut. Știam că vacanțele respectiv nu o să mă duc să văd pe tatăl meu. Adică până rezolvăm cu pașaport, o să ia luni de zile. Tu o să spui, nu, un pașaport poți să iei în 3 săptămâni, nu. În contextul unei țări care a ieșit din război, și mai ales când cei care sunt la putere, în mod voit, sunt împotriva ta, îți garantez eu, ia câteva luni de zile. Sau mai mult. În fine. Și atunci mă întorc acasă descurajat. Și îl sun pe tată. Atunci nu aveam mobile, deci trebuia să mă duc acasă să-l sun de pe telefon fix. Ce vremuri trăim. Acum fix, telefoane fix, cine mai folosește? Se schimbă lucrurile. În fine, mă întorc la Ploiești, îl sun, zic, tată, uite, am fost așa, am depus, dar și că au schimbat pașapoartele, asta nu e valabil. Nu pot să vin, asta nu e valabil, nu știu, până facem noi un nou pașaport. Și acum fii atent. Tot ce am povestit este să ajung aici. Răspunsul lui. Da? Răspunsul celui care abia început să-L cunoască pe Dumnezeu. La cel care avea grămadă de cunoștințe, de versete, memorate, tot ce vrei tu. Răspunsul lui a fost, Glenn, dacă Dumnezeu vrea să vii, nimeni nu te poate împiedica. Ia dosarul, ia același pașaport, întoarce-te acolo și cere viză. Nu o să uit niciodată cuvintele respective. Ok, tu cum ai fi reacționat? Prima mea reacție a fost, nu. Hai să-ți explic. Cu alte cuvinte, în mintea mea am zis, nu, el n-a auzit bine. N-a înțeles bine. Hai să-i mai explic, pentru că dacă înțeles ce am zis, n-are cum să-mi spună așa ceva. Și în momentul când eu vreau să-i explic din nou am auzit vocea Duhului care mi-a zis, taci. Nu, Duhul vorbește. Citește Faptele Apostolilor. Și dacă este același Duh care este pe pământ, da? Dacă este același, nu s-a schimbat. Păi dacă acolo în Faptele Apostolilor vorbea, nu ți se pare ciudat că unii creștini astăzi îți spun că acel Duh nu mai vorbește? Vorbește. Să nu te mintă, să nu te las mintit, vorbește. Doar dacă nu ai învățat să asculte șoaptea lui, e altceva. E ca cineva, de exemplu, eu am ajuns în România, când nu învățasem limba română, puteai să vorbești cât vrei tu, nu înțelegeam nimic. Dar asta e altceva, dacă n-ai învățat să fii atent la șoaptea lui, dar vorbește. Și de ce îți vorbesc să fii atent? Pentru că și eu personal știu momente în viață unde sunt mai sensibil, sunt mai atent. Și alte momente unde parcă am devenit un nesimțit, în sensul că nu mai sunt așa atent. Dar el vorbește. Da. Nu ar fi logic, în Faptele Apostolilor,
vorbește și brusc. Când se termină Faptele Apostolilor, nu mai vorbește. Pe nu s-a terminat lucrarea lui. Cum să nu mai vorbească? Până în Apocalipsa vorbește. Biblia zice și Duhul și Biserica spun vino, Doamne. Deci trebuie să fim în concret. Ok. Deci, a trebuit să spun asta, că pentru unii zic, cum i-a vorbit Duhul? Cum i-a? Deci, această șoaptă mi-a spus foarte clar. Taci! Acum, noi am vorbit, am stat mult timp să vorbesc de simțiri, a simți. Nu am auzit o voce audibilă. Când ți-am zis că am auzit șoapta lui, de ce folosesc auzit? Pentru că nu am alte cuvinte. Dar nu era o voce care am auzit. Era o simțire, era dar nu era un gând, clar nu era un gând. Era un sursur blând. Touch. Dar nu era o voce audibilă. Dar cum să zic, am perceput, și am vorbit din evrei. Cei care au simțurile exersate deosebesc voia lui Dumnezeu. Prin simțul. Da? În fine. Deci, când am primit acest îndemn, taci, și îndemnul a continuat. Fă ce-ți spune. Taci, fă ce-ți spune. Și aș vrea să ne oprim un pic la această fază. Dintr-o parte, ai un om plin de scripturi, care a citit cuvântul lui Dumnezeu mult, care are în spatele lui predici și predici și predici. Pe l'altă parte, ai un om care abia acum, sau nu de mult, și-a întors inima către Dumnezeu. Și spune acelui, adică eu, care credeam că știa mai mult decât tatăl meu. Adevărul este că știa mai multă scriptură, dar nu știa mai mult decât el. În fine, când el îmi spune asta, Dumnezeu intervine și îmi spune mie, eu care am scriptura, citesc scriptura, am citit Biblia cap-coadă de câteva ori și așa mai departe. Dumnezeu e cel care vine și îmi zice, taci, Glenn, nu e vorba că el nu a înțeles, de fapt tu nu înțelegi. Taci și faci ce zice. Și atunci am ascultat mai mult de acel îndemn, că eu vreau să-l contrazic pe tatăl meu, să zic, nu, tu n-ai înțeles, hai să-ți explic. Dar când acel îndemn am vorbit, am știut, Dumnezeu a vorbit, am tacut. A doua zi am luat pașaport, am luat același dosar, m-am dus la ambasadă. Spre surprinderea mea, au luat dosarul și mi-a zis, vine peste câteva zile. Zic, același pașaport. Când am plecat, tocmai necredinciosul din mine zice, omul ăsta nu a fost atent. O să vin peste câteva zile, o să-mi zică, de fapt tu ne-ai dat un pașaport care nu e valid. Peste câteva zile mă duc. Domnul Mitore, ok, aici este pașaportul. Dar nu mi-a zis nimic, așa că l-am luat, zic, cumva nu a pus nimic, adică nu a pus viză sa. Și când iau pașaportul, deschid, văd viza peste pașaport, invalid. Bun. Atunci am învățat un lucru. Am zis, cum se poate? Eu știu scriptura, versete biblice, am ascultat predici. Și tatăl meu care abia poate citește Biblia, multe lucruri din scriptura nu le știe. Cum el are mai multă credință decât mine? Asta m-a perturbat. Și atunci am realizat, e o diferență să cunoști scriptura, e o diferență să cunoști principiile spirituale și să le aplici. Cunoșteam scriptura mai mult decât el? Fără nicio îndoială. Dar cunoșteam principiile spirituale mai mult decât el? Nu. El le știa mai mult decât mine.
și știa să le practice, să le trăiască mai mult decât mine. Am realizat, aveam multe teorii și în fața mea aveam un om care nu avea foarte multe cunoștințe ale Scripturilor, dar cunoștea pe Dumnezeu mai bine decât eu. Și asta este o capcană. O să citesc un text și o să închei. Domnul Iisus spune la în Ioan 5, 39. Ioan 5, 39. O să citesc. Zice așa. Ioan 5, 39. Zice, cercetați Scripturile, pentru că socotiți că în ele aveți viață, dar tocmai ele mărturisesc despre mine și nu vreți să veniți la mine ca să aveți viață. Cercetau Scripturile, dar nu aveau viață. Pentru că nu au cunoscut cel despre care Scripturile mărturisau. Să nu-mi spui mie că așa ceva s-a întâmplat doar la farisei. Să nu-mi spui mie că așa ceva nu ni se poate întâmpla nou, azi. Să știm bine Scripturile. O să-mi spui, da, dar farisei l-au combatut pe Domnul Iisus, noi nu-l combatem. Ok, dar putem și noi să cadem în capcană unde Scriptura cunoaște, dar pe el nu-l cunoaște. Tatăl meu cunoștea Dumnezeu mai bine. În cunoașterea lui despre Dumnezeu, a zis Glenn, dacă Dumnezeu vrea să vii, nimeni nu te poate opri. Ia din nou dosarul, ia același pașaport, întoarce-te acolo. Astfel de experiențe m-au smerit. Nu pot să zic, pentru că cunosc. Scriptura înseamnă că sunt ceva. Nu. Am realizat că există oameni care cunosc mai puțin Scriptura, dar cunosc mai mult pe Domnul. Oare vreau să spun cunoașterea Scripturii nu este importantă? Ba da, este importantă. Dar vreau doar să-ți arăt că uneori, din cauza avem foarte multă informație din Scriptură, avem impresia că înțelegem totul. Avem impresia că noi trebuie să explicăm celorlalți care nu înțeleg. Dar în ziua respectivă am învățat. Nu, Glenn, nu el n-a înțeles. Tu n-ai înțeles. Taci și fa. Și o să închei spunând un lucru. Există lucruri care nu le înțelegi pentru că ai ascultat, pentru că ai studiat, pentru că ai citit. Nu! Unele lucruri, și sunt multe, ai acces la ele prin studiat, citit, auzit și așa mai departe. Dar există lucruri care le vei înțelege doar după ce ai ascultat și ai împlinit ceva. Eu nu vreau să explic tatălui meu că credeam că el n-a înțeles, când de fapt eu n-am înțeles. Dar ca să înțeleg ce zicea el, ar trebui să tac, să mă duc să fac exact ce spune el, deși mi se părea absolut de absurd. Dar când am făcut-o și bineînțeles ca să o fac, trebuie să intervină Dumnezeu. Dar când am făcut-o, am înțeles. Până atunci n-am înțeles. Ce vreau să spun? Există lucruri care nu le vei înțelege până nu ascult un anumit îndemn și le împlinești, atunci încep să înțelegi anumite lucruri. Nu totul se înțelege doar prin studiat. Există lucruri care le înțelegem după ce am ascultat. Și chiar ascultat ceea ce ni se pare nelogic. Asta am vrut să împărtășesc cu tine. Dumnezeu să ne ajute să fim smeriți. Amin.